Iubiți frați și surori, citim un pasaj din Scriptură, din Marcu 4, de la 35 la 41, unde vom observa puterea lui Dumnezeu. Marcu 4, de la versetul 35. În aceea zi, seara, Iisus le-a zis să trecem în partea cealaltă. După ce au dat drumul norodului, ucenicii l-au luat în corabia în care se afla și așa cum era. Împreună cu el mai erau și alte corăbii. S-a stârnit o mare furtună de vânt care arunca valurile în corabie, așa că maică se umplea corabia. Și el dormea la cârmă pe căpătâi. Ucenicii l-au deșteptat și i-au zis: Învățătorule, nu-ți pasă că pierim? El s-a sculat, a certat vântul și a zis: mării, taci fără gură. Vântul a stat și s-a făcut o liniște mare. Apoi le-a zis: pentru ce sunteți așa de fricoși? Tot n-aveți credință? I-a apucat o mare frică și ziceau unii către alții: cine este acesta de el ascultă chiar și vântul și marea? Și noi știm cine este, este Iisus Hristos. Lăudați să fie numele Lui. Amin. Vă invit să ocupați locurile. O să rămână afișat Marcu 4 cu 35, câteva gânduri scurte din textul acesta, apoi vreau să răspund unei întrebări. Iubiții mei, zilele noastre sunt ca și anotimpurile din Melbourne. La fel cum se poate schimba o zi aici la voi, sau în Londra, sau în alte părți pe glob, la fel se poate schimba o zi din viața noastră. Și indiferent cât de mult ne-ar place răsăritul, și indiferent cât de mult ne-ar place soarele, și indiferent cât de mult ne-ar place lanciul, vreau să vă spun că vine și seara. Și mai devreme sau mai târziu vei întâmpina în viața ta seri pe care nu ți le-ai programat. Când, așa cum scrie aici în text, mulțimea pleacă, soarele apune, furtuna se pregătește, însă este ceva aici frumos care îmi place foarte mult. Atunci când vine seara, spune Biblia că Iisus le-a zis să trecem în partea cealaltă. Sunt părtășii frumoase pe care le avem cu biserica, sunt cântări pe care le ascultăm pe YouTube, sunt momente de glorie, dar să știți că în viața noastră, atunci când vine seara, Dumnezeu ne cheamă să trecem de partea cealaltă și poate este o parte pe care n-ai explorat-o încă, care se numește rugăciunea nodăiță, studiul adânc al Scripturii, umplerea cu Duhul Sfânt. Și mai știu eu care sunt părți din viața ta sau din viața mea unde încă n-am ajuns. Apoi spune Biblia aici, în versetul următor, ucenicii l-au luat în corabia în care se afla și Biblia spune că împreună cu el mai erau și alte corăbii. Iubiții mei, în seara aceasta e bine că suntem aici, dar aș vrea să nu fie nicio corabie ca și astea de aici. Doar într-una a urcat Iisus, în celelalte n-a urcat Iisus. Am stat și m-am întrebat: Doamne, n-ai putea să ne arăți o poză, o fotografie, un live? Că peste toate a venit furtuna, să știți. Dar numai una a putut să meargă la cineva care dormea la cârmă și să spună: Învățătorule, scoală-te, trezește-te. În seara aceasta m-aș bucura să fii corabia aceea care le ia pe Iisus înăuntrul ei. Doamne, ajută-ne la asta. Și mai spun ceva din acest text. Spune aici Biblia, în versetul 40, că Iisus le-a zis: pentru ce sunteți așa de fricoși? Să știți că întotdeauna în viață vom avea două frici. Și una o exclude pe cealaltă. S-ar putea să avem frică de furtună, de cancer, de colaps financiar, de faliment, de bankruptcy. S-ar putea să avem frică de pierderea locuinței, de pierderea familiei, de mai știu eu ce altceva. Dar mai este o frică care, dacă o ai, nu mai ai niciuna din astea alte frici. Uitați, versetul 41. I-a apucat o mare frică. Frica asta era frică de învățătorul.
respectul cuvenit pe care îl avea să-l dea învățătorului. Frica aceasta, iubiții mei, era frică de cuvântul lui Dumnezeu. Frica aceea care înseamnă admirație, cinste, ascultare. Eu aș vrea astăzi, dacă ai frică de furtună, Dumnezeu să o înlocuiască cu frica de El. Atunci când omul are frică de Domnul, are o mărturie bună și în biserică și în societate. Are o familie cu care se luptă să se îndrepte spre cer și să știți că Dumnezeu vede frica aceasta, o prețuiește și Biblia spune despre ea că este începutul înțelepciunii. Doamne, ajută-ne și dă-ne fiecăruia. Iubiții mei, în această seară vreau să răspund unei întrebări care sună astfel. De ce vin furtunile peste viața noastră? De ce vin furtunile peste viața noastră? E foarte greu unui tânăr la care totul îi merge bine să-i vorbești despre furtună. Dar mai devreme sau mai târziu, viața ne arată că stăm față în față cu momente pentru care nu ne-am pregătit. Eram copil, meream la strâns fânul în județul Bihor, în localitatea Bojaia. Bihoreni știu accentul ăsta. Și acolo strângeam fânul cu bunicul. Mie nu-mi plăcea că mă lua la fân dimineața pe la 5-6, că vrea să termine până pe la 11-12 când vinea soarele. Și eu tare mă bucuram așa în mine dacă pe la 9-10 venea o ploaie. Eram foarte bucuros că scăpam de treabă. Știți? Aveam vreo 8-9 ani, vă dați seama, cu furca în mână, cred că jumătate din greutatea mea era furca. Dar mă bucuram așa, m-aș fi dorit mult să vină câte o furtună. Bunicul meu să necăja când venea furtuna foarte tare. Că el știa că dacă vine furtuna, strică fânul. Să știți că dacă atunci când eram copil mă bucuram de furtună, astăzi când sunt mare, nu mă mai bucur de furtună. Nu ne plac furtunile. Însă să știți că Dumnezeu le îngăduie în viața noastră și primul motiv pe care îl găsesc în Biblie pentru care vin furtunile în viața noastră este în Iona, capitolul 1, cu versetul 4. Iona 1, cu 4. Dar Domnul a făcut să sufle pe mare un vânt năprasnic și a stârnit o mare furtună. Dar de ce a venit furtuna asta? Pune-mi, te rog, versetul 3. Iona s-a sculat să fugă la Tars, departe de fața Domnului. Iubiții mei, primul motiv pentru care Dumnezeu îngăduie furtuni în viețile unora dintre noi este că avem direcția greșită. Avem direcția greșită. În loc să fugă Iona la Ninive, a fugit la Tars. În loc să asculte de Dumnezeu, a ascultat de instinctul lui, de gândul lui, de vocea lui interioară. Și Dumnezeu a zis, Iona, vreau să-ți ies înainte și o fac printr-o furtună. Că numai așa pot să te opresc. Și vreau să spun ceva foarte interesant aici, iubiții mei. Noi de multe ori ne rugăm ca Dumnezeu să oprească furtuna. Dar să știți că uneori trebuie să ne schimbăm noi direcția. Nu să oprească Domnul furtuna. Că dacă Domnul nu ți-ar fi ieșit în cale și ai fi mers spre iad, cu ce te-ar fi ajutat? Cu nimic. Ai fi avut, dacă Dumnezeu te-o ar fi lăsat în pace, ai fi avut poate un final fără probleme, dar după final urmau marele probleme. Și Dumnezeu iese în fața lui Iona și îi spune, Iona, trebuie să schimb direcția. Iubiții mei, haideți în seara aceasta să ne verificăm fiecare dintre noi direcția vieții. Poate sună a ceva foarte basic, a ceva foarte simplu. Dar să știți că am observat oameni în viața cărora Dumnezeu a îngăduit furtună ca să-i oprească din direcția în care mergeau. Am primit un telefon în urmă cu câțiva ani de la un frate din Arad și omul acesta mi-a zis, frate Cristi, am avut un coleg de muncă, un om care o ducea bine din toate punctele de vedere și l-am predicat pe Iisus de multe ori. Însă omul acesta n-a vrut să asculte și nu știam ce să mă fac, să-l convertesc, să-l întorc la Domnul. Zice, vezi că acum e în spital la voi, la Deva. Te rog frumos, fă-ți timp și fă-i o vizită. Poate că atunci când a fost sănătos, nu a ascultat Evanghelia, că toate îi mergeau bine. Dar poate că acum când e bolnav, poate e mai deschis pentru Evanghelie. Am plecat de acasă împreună cu fratele păstor, celălalt de la noi de la biserică, fratele Cornel. Și când am intrat pe hol,
Auzeam pe cineva care urla de parcă puneai, dacă se poate și copiii să fie atenți, să fie cu minți, m-aș bucura foarte mult, m-ar ajuta foarte mult. Și când ne-am luat halatele pe noi ca să mergem spre salonul respectiv, auzeam pe cineva care urlă din toate puterile, din tot sufletul. Primul meu gând a fost ăsta, dacă am ajuns la omul ăsta și dacă pentru el trebuie să mergem, am venit degeaba. Am numărat saloanele, am intrat în salon, am numărat paturile și ne-am dat seama că exact omul care urla și care striga era omul la care trebuia să ajungem. Mi s-a părut că am venit degeaba, iubiții mei. Pentru că e greu să-i predici la un om care e liniștit Evanghelia, dar aminte să-i predici la un om care urlă și care e în chinuri, să-i predici Evanghelia. Însă când el face o pauză, când el se opune, când el se oprea din strigătele lui, mă apropiam de el și îi spuneam, crezi în Domnul Iisus? Dădea din cap că crede, dar nu știam dacă dă din cap ca să scape de noi sau dă din cap ca să, că chiar e sincer. L-am întrebat dacă are nevoie de iertare, când iar făcea o pauză. În cele din urmă, iubiții mei, cu foarte puțină credință, am făcut o rugăciune de încheiere pentru el și am plecat acasă. Mi s-a părut mie că am venit degeaba. Duminică dimineața, asta a fost joi, duminică dimineața în holul bisericii ne-a așteptat fata dânsului. Am dat mâna cu ea, n-am cunoscut-o, mi-a zis, frate Cristi, vin de la mare distanță, sunt singura pocăită din familie și am venit să-mi prind tata în ultimele zile din viață, să-l mai prind în viață. Am întrebat așa cu jenă, s-a văzut vreo schimbare, o merita să mergem până acolo să vorbim despre Iisus? Și ea a început să lăcrimeze și a zis, frate Cristi, după ce ați fost împreună cu fratele Cornel acolo la ea, la el, durerile fizice nu i s-au alinat, însă s-a întâmplat ceva la sufletul lui. Noi, eu de multe ori am spus de pocăință și n-am vrut să asculte. Am ajuns la o zi jumate după voi, l-am prins în ultimele ore din viață și i-am spus despre Domnul, ne-am rugat împreună. Și ultima cântare pe care am cântat-o înainte ca el să plece din viața aceasta a fost vreau lângă Dumnezeu să fiu mereu, oricât ar fi de greu necazul meu. Iubiții mei, m-am bucurat. M-am bucurat că Dumnezeu a lucrat, că Dumnezeu s-a atins de acel om. Pentru că Dumnezeu chiar și prin furtuna bolii are un cuvânt și un mesaj de transmis. Slăviți să fie numele Lui. Acum n-aș vrea să folosiți mărturia asta și să spuneți eu o să aștept până în ultima clipă din viață. Că nimeni nu-ți garantează că în ultima clipă din viață cineva va fi lângă tine. Cineva va suna pentru tine. Mi-a zis și cineva de Cristi, eu o să mă pocăiesc ca tâlharul de pe cruce. Și i-am spus să nu uiți că a mai fost un tâlhar care a avut aceleași condiții și nu s-o pocăi. Nimeni nu-ți garantează că te poți pocăi în ultimele momente. Dar ce vreau să învățăm în această seară, iubiții mei, este că, în primul rând, furtunile vin peste viața noastră pentru că avem direcția greșită. În al doilea rând, iubiții mei, furtunile vin peste viața noastră pentru că nu ascultăm de slujitorii Domnului. Fapte 27 cu 18, Biblia spune ceva extraordinar aici, fiindcă eram bătuți, fapte 27 cu 18. Dacă poți, te rog să mă ajuți. Fapte 27 cu versetul 18. Fiindcă eram bătuți foarte tare de furtună, a doua zi au început să arunce în mare încărcătura din corabie. Și în versetul 21 spune, oamenii nu mâncaseră de multă vreme. Atunci Pavel s-a sculat în mijlocul lor și uitați ce a spus. Oamenilor, trebuia să mă ascultați și să nu fi pornit cu corabia din Creta ca să fi scăpat de această primejdie și de această pagubă. Iubiții mei, imaginați-vă pe insula Creta, în drumul spre Roma, Pavel, legat poate cu lanțuri, era dus la Cezar.
Au făcut un popas și la un moment dat capitanul corăbii a pus mâna la frunte și s-a uitat. Nu era aplicație Weather App pe telefon atunci. Nu era o stație meteo. Dar omul acesta s-a uitat și a zis, va fi vreme bună. Din ce îmi dau eu seama, va fi vreme bună. În timp ce el se uita, în spatele lui se apropie cineva cu lanțuri. Nu la gât, ci la picioare. Și când s-a apropiat, a zis, domnul capitan, nu o să fie vreme bună. Și s-a întors capitanul către Pavel și a zis, ce școală ai zis? Probabil că așa o fi zis. Ai cumva studii de marină? Ai cumva PhD în navigație? Probabil capitanul i-ar fi spus lui Pavel, probabil că vrei să tragi de timp și nu vrei să ajungi la Roma și îmi spui să nu plec încă. Și Pavel a zis, nu vreau să trag de timp, însă Dumnezeul meu mi-a spus că vremea nu o să fie bună. Capitanul nu a ascultat, s-a urcat în corabie și a zis, plecăm. Și versetul acesta, iubiții mei, mie îmi transmite un mesaj extraordinar, că sunt furtuni în viață de care Dumnezeu vrea să ne ferească. Însă dacă nu ascultăm de cuvânt, de slujitori, de o mamă, de un tată, de niște sfaturi, să știți că vom trece prin furtunile acele. Am fost sunat în urmă cu câțiva ani de un bărbat din zona Sucevei. Și omul acesta mi-a spus, acum 4 ani am început să frecventez o biserică evanghelică de aici din oraș. Mi-a plăcut corul, mi-a plăcut fanfara, mi-a plăcut predica. Ne-am înscris la botez și am început să facem cateheză. În săptămâna dinaintea botezului, nu știu ce gând mi-a venit, însă împreună cu soția ne-am hotărât să nu mai facem nimic. Au venit frații păstori, slujitori la noi acasă și au zis, duminică avem botezul, de ce nu vreți să faceți? Și eu le-am spus așa, dacă nu ieșiți voi afară de bună voie, o să vă scot eu afară. Domnul pastor, îmi spunea omul acesta, de când am făcut nebunia aia să scot oamenii lui Dumnezeu afară din casă, să nu ascult de cuvântul lui Dumnezeu, am trecut numai prin probleme, numai prin furtuni. Îmi spunea el așa, am avut 2 tentative de suicid. Mi-am pierdut soția prin divorț, am făcut împrumuturi la cămătărie și sunt rob al viciilor. Domnul pastor, spunea bărbatul acesta, cum te-am putut fi așa neînțelept că atunci când Dumnezeu mi-a bătut la ușă să fac nebunia asta, să nu-i răspund? Mă uit și văd prin ce am trecut și îmi spunea el, știu că dacă aș fi făcut botezul și m-aș fi pocăit, n-aș fi trecut prin furtunile astea. Iubiții mei, nu știu dacă astăzi treci prin ceva asemănător. Am văzut oameni care și-au pierdut în droguri mulți bani. Îmi spunea cineva, 900.000 de euro, băiat din familie de pocăiți, am băgat la cele mai tari cazinouri din Europa. Astăzi sunt falimentar, plâng, am dureri din spate, am reproșuri. Sunt furtuni de care Dumnezeu ar vrea să ne scape. Furtuna viciilor, furtuna falimentului în familie și alte furtuni. Iubiții mei, n-ați vrea să ne hotărâm de astăzi să ascultăm de cuvânt și să ascultăm de slujitorii Domnului care ne învață după Biblie. Poate e o mamă, poate e un tată. Mi-aduc aminte, a fost o familie în România, le-a luat casa foc. Nu era atunci WhatsApp cum este astăzi, când într-o jumătate de oră știe pe România ce se întâmplă. Însă s-a dus vestea, o familie cu poate 11 sau 12 copii. În câteva luni, frații s-au mobilizat, au venit din țară, bani, materiale, s-a construit o casă la cheie pentru ei. Însă nu s-a dus vestea așa de repede căci casa este gata și nu mai e nevoie de ajutor. Și familia era bucuroasă că încă veneau ajutoare, că dacă vine ajutoare și nu muncești nimica și nu faci nimica, pentru unii fain, din păcate. Un frate proroc din Lugoș, în timpul unei nopți, aude vocea lui Dumnezeu și Dumnezeu îi spune, mergi în localitatea respectivă și spune-i tatălui așa, spune-le la toți căci casa este gata și că nu mai e nevoie de ajutoare.
Dacă nu vei spune așa, banii pe care îi primești ți se vor considera bani furați, că oamenii dau cu gândul că e nevoie și când acolo nu mai e nicio nevoie. Și din binecuvântare vor deveni un blestem. O mers fratele păstor, au zis, uite ce vis am avut. Știi, și eu spus tatăl familiei, așa e că te judecă, tu nu primești. Te doare, așa e? Și ai zis, bă, dacă nu primesc eu, să nu primiți nici voi. S-a întors fratele păstor și lăcrimând o plecat acasă, pentru că el știa că ceea ce i-a spus Dumnezeu nu-i de joacă. Familia au continuat să doarmă până pe la 10-11 dimineața, să nu lucreze nimic, pentru că veneau ajutoare. Atenție mare pe cine ajutați. Atenție mare. O spun cu durere astăzi, familia și toți cei 11 copii sunt în lume. De ce? Pentru că au nesocotit cuvântul lui Dumnezeu. Iubiții mei, eu în dreptul meu vreau să mă hotărăsc să prețuiesc ceea ce Dumnezeu îmi vorbește. Să iau cu seriozitate ceea ce Dumnezeu îmi spune. Și mai spun ceva și mă duc mai departe, veți întâlni în viață oameni neimportanți care vă vor da sfaturi importante. Doar să fim gata să plecăm urechea și să fim gata să ascultăm. Doamne, ajută-ne la asta. 3. De ce mai vin furtuni peste viața noastră? Matei 14:24. În timpul acesta, corabia era învăluită de valuri în mijlocul mării, căci vântul era împotrivă. Și în versetul 28 spune Petru, Doamne, dacă ești Tu, poruncește-mi să vin la Tine pe ape. Iubiții mei, mai vin furtuni peste viața noastră, pentru că Dumnezeu vrea să părăsim barca în care ne aflăm. Știți, noi avem o barcă care se numește confortul nostru și n-am vrea să ieșim din ea. Și Dumnezeu îți spune astăzi, fă un pas al credinței, implică-te într-o lucrare la care te-am chemat, scoală-te cu jumătate de oră mai devreme, citește Biblia, ia o zi de post de astăzi regulat pentru copiii tăi. Dacă ești tânăr, pray for your marriage, pray for your future wife, for your future husband. Încearcă să te apropii de Domnul și să faci un pas al credinței. De ce? Pentru că Dumnezeu vrea să experimentezi minuni cu El. Iubiții mei, nu e ușor să umbli pe apă, dar ca să umbli pe apă trebuie să cobori din barcă. Pentru că cea mai nesigură barcă din lumea asta este barca în care Iisus nu este prezent. Și în pasajul acesta Iisus nu era în barca aceea. Nu știu ce vă ține pe loc. Dar vreau să spun, îmi spunea cineva, Hade Cristi, dacă aș putea să văd un live din cer, m-aș pocăi. Dacă aș putea să văd așa un short, un reel, un video, zic, mă, dacă ai putea să vezi, n-ai mai avea nevoie de credință. Credința este o încredere neclintită în lucrurile care nu se văd, o puternică încredințare în lucrurile care nu se văd. Și îi spune Domnului lui Petru următorul verset, vino! Și ca să faci pasul acesta, ai nevoie de credință. Și spun, Doamne, dă-ne fiecăruia credință astăzi. Apoi, de ce mai vin furtuni peste viața noastră? În al patrulea rând, iubiții mei, ca să căutăm adăpost în Domnul. Ca să căutăm adăpost în Domnul. Isaia 25:4. Căci Tu ai fost un loc de scăpare pentru cel slab. Un loc de scăpare pentru cel nenorocit în necaz. Un adăpost împotriva furtuni. De 1 iunie am ieșit cu copiii mei până la Sibiu, am venit de la o evangelizare și am zis, nu-mi iau nimic în sâmbătă aia, vreau să fiu cu copiii. Și ce să vă spun, la Sibiu, în timp ce ne plimbam prin oraș, ne prinde ploaia. Eu cu prunci alergam din magazin în magazin să ne cumpărăm umbrelă. Mi-a trebuit 3-6 de ani de viață să învăț o lecție care unii o știți de multă vreme. Nu se cumpără umbrelă când plouă. Nu cauți umbrelă când plouă, ci cauți umbrelă când e vreme bună ca să ai pentru ploaie. Iubiții mei, Dumnezeu astăzi vrea să ne mai înveți o lecție. Fă-ți adăpost în vreme bună. Și când vremurile se schimbă, vino la acel adăpost care se numește Domnul Iisus Hristos.
Vedeți, în viața lui Iov am observat ceva extraordinar. Punem, te rog, Iov 1 cu 1, că vreau să vedem patru mari bogății ale lui Iov, dar vreau să vedem și ordinea lor. Uitați, bogăția spirituală, fără prihană și curată la suflet. El se temea de Dumnezeu și se abătea de la rău. Pe primul loc în viața lui Iov era frica de Domnul, bogăția unei inimi curate. 2. I s-au născut 7 fii și 3 fete, 10 copii. Pe al doilea loc în viața lui Iov nu era business-ul, nu era banul. Pe al doilea loc era familia. Doamne, ajută-ne și pe noi să facem la fel. Pe locul 3, 11.500 de animale și pe locul 4, poziția socială. Și toate mergeau bine lui Iov și totul era perfect și totul era frumos. Însă Iov a înțeles ceva. N-o să fie tot timpul așa. N-o să fie tot timpul comandă la brânză, la caș, la măgărițe, la cămile. N-o să fie tot timpul copiii lângă mine. N-o să fie tot timpul bine, soare. De aceea Biblia spune despre Iov câteva versete mai jos, dacă nu greșesc, versetul 5 sau 6. Da, uitați-vă. Iov chema și sfințea pe fiii săi, se ruga în fiecare zi și Biblia spune așa avea Iov obicei să facă. Iubiții mei, s-a demonstrat științific că un lucru pe care îl faci timp de 21 de zile regulat devine un obicei. Interesant. Deși era un om poate care învârtea milioane de euro, Iov avea obiceiul să se roage. Iov avea obiceiul să stea cu Dumnezeu în părtășie. Iubiții mei, undeva în inima lui Iov știa ceva ce unii dintre noi poate încă nu știm. Vine o zi a furtunii. Și dacă vreau să-L am pe Dumnezeu cu mine în furtună, ar trebui să-L iau cu mine când e vreme bună. Amin. Mi-a zis cineva, frate Cristi, unde e Dumnezeu acum când sunt în spital? Și i-am spus, acolo unde L-ai lăsat când erai sănătos, tot acolo. Acolo. Și vremurile se schimbă și vă citesc doar Iov 16:20. Avem și noi prieteni pe Facebook, să ne păzească Domnul, să avem nevoie de ei. Uitați aici, prietenii mei râd de mine, dar eu fac în furtună, o zis Iov, ceea ce făceam când era vreme bună. Asta fac. Eu mă rog lui Dumnezeu cu lacrimi. Doamne, lasă rugăciunea ca un obicei în viața noastră. Iubiții mei, rugăciunea construiește relația noastră cu Dumnezeu. Nu știu, poate vă încredeți în bani, unii poate vă încredeți în prieteni, dar vreau să vă spun, când ești bolnav, nu sănătos, vezi câți prieteni ai. Când ești sărac, nu când ești bogat, vezi câți lingușitori mai ai. Când nu mai ești în poziția socială, Biblia spune că era cel mai cuvază din Orient. Nu se ținea nicio adunare publică fără Iov. Nu se lua o decizie fără Iov. Și Biblia spune că prietenii lui toți l-au părăsit și ăia trei care au rămas râdeau de el. Iubiții mei, haideți să vedeți ceva din Iov 42 cu 11, ca să învățăm să nu ne mai încredem în oameni. Iov 42 cu 11. Vine din nou vremea bună peste Iov, se termină încercarea, frații, surorile și vechii prieteni ai lui Iov au venit, câți? Toți să-l vadă. Am o întrebare, unde erau ăștia când Iov a fost bolnav? Știți unde erau? La altul care era sănătos. Unde erau ăștia când Iov era în faliment? Știți unde erau ăia? La altul care mergea bine. Vă îndemn astăzi, eu am experimentat-o pe propria mea piele, nu vă încredeți în oameni. Nu vă încredeți în oameni. Când te sună ei și le răspunzi și îi ajuți, apoi sun tu și răspunde Orange-ul. La noi în România Orange-ul spune așa, abonatul nu poate fi contactat, reveniți mai târziu. Mă, dar eu acum am nevoie, nu mai târziu. Iubiții mei, am înțeles ce a spus psalmistul în psalmul 46:1. Dumnezeu este adăpostul și sprijinul nostru, un ajutor
care nu lipsește niciodată nevoi. De ce nu lipsește? Că am fost atent și l-am luat cu mine când totul mergea bine. Avem exemple în Scriptură și nu mai insist. A fost Domnul cu Daniel în groapa acolei. A fost pentru că și Daniel a fost cu Dumnezeu în vremuri bune. A fost Domnul cu cei trei tineri în valea, în cuptor. A fost pentru că cei trei tineri au fost cu Domnul în Valea Dor. Mi-am notat o mărturie pe care vreau să vă o citesc. În urmă cu câțiva ani, frații care lucrează la Asociația Miros de Cer au ajuns într-o zi cu pachete într-un sat din Botoșani. Iar acolo au întâlnit o mamă cu 5 copii și un tată cu 5 copii și au observat ceva ciudat la mama aceasta și la tata. Dimineața de vreme sau seara târziu cărau apă de la 400 de metri distanță. N-aveau baie în casă, n-aveau apă în casă la robinet. Și frații au întrebat-o pe doamna aceasta, nu era pocăită, de ce faceți lucrul ăsta? Ni se pare că îl faceți pe ascuns. Și ea, lăcrimând, plângând, a spus, o fac ca să nu mai îndur batjocora de la vecini. Pentru că ori de câte ori vecinii mă văd, îmi spun, tu cu pruncii tăi o să secați fântâna satului. Și au zis, domnilor, nici apă nu mai avem voie să ne luăm în România. Bineînțeles că ni s-a făcut milă de familia aceasta, am văzut că e un caz greu, s-au dat telefoane, s-a găsit oameni care sapă fântâna, dar ni s-a spus așa de către cei care săpau, să aveți bani pregătiți pentru două, trei fântâni, că în satul acela sunt situații în care n-am găsit nici prima dată, nici a doua dată apă și a fost nevoie să săpăm de două, trei ori ca să găsim apă la peste 20 de metri la alte familii. Domnul a lucrat, s-au strâns banii, s-au apucat de lucru și Dumnezeu a făcut o minune. La prima săpare, la 6 metri, s-a dat de apă. Mă mai întreabă unii, fac o paranteză, de ce nu văd minuni cu Domnul? Mă zic, câtă vreme stai în fața TV-ului și mânzi semințe, în afară să-ți ia curentul, nu cred că poți să vezi altă minune. Dar dacă vrei minune, ieși din confort și pornește la treabă cu Domnul și o să vezi minuni și semne. Iubiții mei, asta a fost prima minune care s-a văzut acolo. Însă lucruri care ne-a marcat pe noi ca slujitori, știți care au fost? După ce s-a terminat fântâna, după ce s-a pus oala aceea și manivela aceea ca să coboare găleata, s-a întâmplat o minune. Tatăl familiei a zis, mă duc să chem toți vecinii să vadă că am fântână. Și noi am zis, mă, nu, e normal că vrea să se laude și vrea să arate acum ce are. Însă auziți, i-o chema pe vecini și le-o spus așa, oameni buni, voi m-ați alungat de atâtea ori când am vrut să iau apă de la fântâna voastră și mi-a spus că seacă fântână. V-am chemat aici să vă spun că Dumnezeu mi-a purtat de grijă astăzi, dăruindu-mi o fântână în curtea mea. Vreau ca de azi înainte această fântână să o numesc izvorul lui Dumnezeu. Și sunt deplin încredințat că acest izvor nu va seca niciodată. Ăsta vrea credință mai mult ca noi penticostalii baptiști de 40 de ani pe cale cu Domnul. De aceea fac o promisiune înaintea lui Dumnezeu că sunt gata să dau apă tuturor vecinilor din prejur care n-au fântână în apropiere. Când am auzit, am vrut să-l și băgăm în comitet. No, ăsta pocăit. Ăsta pocăit. Iubiții mei, vreau să vă spun că nu ori pleca frații de acolo, de față cu frații, o tăiat o parte din gard și au zis către vecini, nici nu trebuie să mă sunați sau să mă strigați. Când aveți nevoie, intrați pe gard și vă luați apă. A doua zi ne-au sunat și au zis, vreau să vă spun o minune. De când le-am spus la vecini că le dau și lor apă, numai la 6 metri, la 4 metri. Mă zic, incredibil, Domnul să te binecuvintează. Și vă mai spun, a treia minune din casa lor, după câteva săptămâni se rugau acasă împreună și au început să spună cuvinte pe care nu le cunoșteau. S-au ridicat de pe genunchi, l-au sunat pe păstor și zis, domnul pastor, cred că s-a întâmplat o problemă, că noi n-am citit, încă n-am apucat să citim toată Biblia. Uitați ce ni se întâmplă. În timp ce ne rugau, am simțit o bucurie și am vorbit în alte limbi. Și au zis, păstorul, fiți liniștiți că Domnul mai a făcut o fântână la voi. Slăviți să fie Domnul. Domnul lucrează și în seara aceasta. Iubiții mei, în al cincilea rând, de ce mai vin furtuni peste viața noastră?
ca să ne testeze casa pe care am zidit-o. În Matei 7 vedem două case, una zidită pe nisip și alta pe stâncă. Zidită pe promisiuni, zidită pe înșelătoria bogățiilor nedrepte, zidită pe relații, pe prieteni, pe ceva care vine și pleacă. Însă a doua casă este zidită pe credință, pe cuvânt, pe o relație cu Dumnezeu. Și Biblia spune în Matei 7:24, pe oricine aude aceste cuvinte ale mele și le face. Fundația casei tale nu începe când auzi, ci începe când faci. Îl voi asemăna cu un om cu judecată care și-a zidit casa pe stâncă. A dat ploaia, uitați, din trei direcții vine furtuna. A dat ploaia, au venit șuvoaiele, acoperișul, fundația și lateral. Au suflat vânturile și au bătut în casa aceea, dar ea nu s-a prăbușit pentru că avea temelia zidită pe stâncă. Iubiții mei, viața noastră este asemănată cu o casă. Și ai ocazia ca viața ta să o pui pe ceva trecător sau pe ceva stabil. Am întâlnit un bărbat, un tânăr care și-a construit o casă în România și îmi spunea cu mare bucurie, frate Cristi, am economisit 5.000 de euro la fundație. Zic, mă, zi-mi și mie să văd dacă merită. Cum ai făcut? Că nu știu cum ai făcut. Cum să economisești 5.000 de euro? E o sumă colosală. Păi zice, n-am băgat fier cât m-a zis arhitectul. Am băgat mai puțin. Dar zic, auzi, dar cum ți-ai permis să faci lucrul ăsta? Dacă vine o furtună, un cutremur, o zis, frate Cristi, pe mine nu mă interesează furtuna. Eu cu banii ăia îmi fac băile în casă, îmi cumpăr canapia, pe mine prietenii mă interesează, nu furtuna. N-am mai zis nimica că n-aveam cu cine. Pe de altă parte, vă dau un alt exemplu. Am un cumnat care lucrează în rezistență. A făcut la Timișoara studii pe rezistență și îmi spunea satisfăcut, Cristi, fiecare bucată de fier la fundație am legat-o eu. Și am mai băgat și în plus de cât m-a învățat școala. Dar zic, mă, de ce ai făcut prostia asta? Să bagi în plus, că oricum nu se vede. Românul e foarte atent la ce se vede, n-ați observat lucrul ăsta. Zic, cum să bagi mai mult în fundație, îmi placă? O zis, frate Cristi, eu lucrez în rezistență. Și am văzut că atunci când vine furtuna, n-are treabă nici cu parchetul, nici cu draperiile, nici cu colțarul. Are treabă cu fundația. Și mi-a spus cumnatul meu un lucru care o să-mi rămână până mor. O zis, să știi că la o casă, la rezistență, am învățat ceva la școală. Că ceea ce nu se vede, ține ceea ce se vede. Am zis, what? Iubiții mei, ceea ce nu se vede în viața noastră este ceea ce contează. Dumneavoastră vedeți o predică, vedeți o cântare, dar nu predica mă ține în ziua furtunii, ci rugăciunea din spate. Ziua aia de post pe care nu a văzut-o nimeni. Donația aia pe care ai făcut-o și ai spus, vreau să dau în numele Domnului în ziua de post, când îmi fac mie ziua mai rea, să fac altuia ziua mai bună. Aia ține fundația, aia ține casa ta. Nu știu cum se facă căsătoriile aici, la voi, la Melbourne, în România, în 90% din căsătorii se pune preț pe ce se vede. Ce parchez, ce mușchi ai, ce haine. Ce poți să arăți, zice, ce poți să arăți, e gata acasă. Iubiții mei, să știți că acest veston peste aproximativ o oră, eu o să-l pun pe umeraj. Asta e ceea ce se vede, poate fi pus pe umeraj. Caracterul meu nu poate fi pus pe umeraj. De aceea, dacă aveți copii sau dacă vreți să vă căsătoriți unii dintre voi tinerii, puneți preț pe ceea ce nu se vede. Că mașina se schimbă, casa se renovează sau o pierzi, dar căsătoria e pe viață. Și mă rog, Doamne, binecuvintează-ne colegeri înțelepte. Și casa noastră, când vine furtuna, să dea Dumnezeu să reziste. Să învățăm să punem preț mai mult pe interior decât pe exterior. Doamne, ajută-ne în asta. Și mai amintesc, iubiții mei, de ce mai vin furtuni peste viața noastră? Încă două aspecte, unul negativ și unul pozitiv. Spune în Ezechiel 13:13 că vin unele furtuni peste viața noastră ca să pedepsească.
În urgia mea voi porni furtuna, în mânia mea va veni o ploaie cu vifor și vor cădea pietre de grindine ca să nimicească. Să știți că sunt furtuni, iubiții mei, care vin peste viața noastră nu cu scopul ca Dumnezeu să ne facă praf, ci prin ele să ne trezească, să ne corectăm niște lucruri din spate. Pentru că Biblia spune că e bine să fim judecați aici de Domnul decât odată cu lumea dincolo. Și atunci Dumnezeu ne iese în față. Am vrut să facem într-o zi ungerea la un copil cu un de lemn, să ne rugăm pentru el. Și unul din slujitori a zis, Domnul ne-a oprit să facem ungerea, părinții au ceva de mărturisit. Și părinții au început să plângă și au zis, da, avem din spate, dinainte să ne căsătorim, niște lucruri de spus. Vedeți, nu toți copiii sunt bolnavi din cauza asta, dar în cazul acela Dumnezeu a vrut să-i trezească ca să nu meargă cu păcatul la judecat. A fost un accident într-o pădure din România, un tată a fost lovit foarte grav de un copac, foarte grav. Și-a intrat biserica înaintea Domnului și Domnul vorbi și-a zis, de 7 ani aștept să vă mărturisiți păcatul. Și-a venit lucrul ăsta ca o pedeapsă, ca o disciplină, ca cei doi să intre într-o relație autentică cu Dumnezeu. Nu ne plac furtunile astea? La Iov îi mor 10 copii, la David îi mor 4. La Iov este încercare, la David este pedeapsă. Pedeapsă. Iubiții mei, haideți să ne așteptăm furtuna ca să ne pocăim. Să ne așteptăm necazul ca să mergem la mărturisire înaintea Domnului sau dacă sunt lucruri mai grele în legături și ai nevoie de rugăciunea unui slujitor la un slujitor, vină azi în vreme bună și spune, Doamne, vreau să mă pocăiesc. Și dacă este un păcat în care trăiești în mod conștient și continuu, nu aștepta pedeapsa Domnului, întoarce-te acum câtă vreme e mila Domnului. Și în ultimul rând, de ce mai vin furtuni peste viața noastră? Ca să vedem puterea lui Dumnezeu. Matei 8:24, exact același text din Marcu, paralel, s-a stârnit pe mare o furtună, auziți cuvântul, și deodată, așa vin furtunile, încât corabia era acoperită de valuri și el dormea. Vreau să mai spun un aspect aici, valurile nu ocolesc corabia cu sfinți, dar există o garanție, corabia în care este Iisus, chiar dacă trece prin valuri, nu se scufundă niciodată. Avem un Dumnezeu care, deși ne trece prin furtună, vine cu noi prin furtună. Putea să se teleporteze, iertați-mi expresia Domnului Iisus. Avea puterea asta să facă, să-i lasă pe ăștia singuri. Dar Iisus nu fuge când vine greu, ci stă lângă noi în greu. Iubiții mei, ucenicii s-au apropiat, Doamne, scapă-ne că pierim, și Iisus zice, s-a sculat, versetul 26, a certat vânturile și marea și s-a făcut o liniște mare. Am un îndemn pentru noi toți. De Cristi Boariu nu o să asculte furtuna, nici tornada, nici marea. Dar vreau în barca mea să am pe cineva de care ascultă furtuna. Poate că nu va opri furtuna când vreau eu, dar știu cu siguranță că la momentul potrivit se va ridica în picioare și va porunci mării să tacă. Ai pe cineva în barca ta care poate face lucrul ăsta? Am stat de vorbă cu un frate păstor din la noi, din județul Arad. El a plecat la Domnul anul acesta. Și îmi spunea, frate Cristi, eram copii la casă. Eram o casă de copii, 8 sau 10 au fost. Și îmi spunea el, nu era ușor, vremuri grele sub comunism, recolta era mică. Însă tata avea un obicei fenomenal, la fiecare recoltă, partea Domnului pentru văduve, săraci și orfani o punea deoparte. Și-a zis, a fost un an pe care n-o să-l uit toată viața, am scos cea mai slabă recoltă, 10 saci de grâu de pe tot pământul pe care l-am avut. Ne uitam la grâu, nu era nicio șansă să ieșim din iarnă. Și noi copiii ne-am gândit, n-aveam curajul să o spunem, dar ne-am gândit că anul acela tata n-o să mai dea partea Domnului.
Însă în fața hambarului, noi obișnuiam să punem grâu în hambar și când venea iarna, îl scoteam să-l ducem la moară. În fața hambarului, din cei 10 saci, tata, plin de credință, a mers și a luat 2 saci și a zis, asta e partea Domnului. Putea să ia numai 10%, dar tata a luat 2. O zis, frate Cristi, ne venea să strângem din pumnii, nu puteam să-l contrazicem. Dar am zis la un moment dat, tata, și acum? Și tata cu lacrimi în ochi a zis, și acum. Frate Cristi a zis, pastorul acesta, vreau să-ți mărturisesc și să spun că atunci când a venit iarna și o trebuie să mergem să luăm tot grâul din hambar să-l ducem la moară, am luat 8 saci. Însă în fața hambarului am văzut cu ochii mei cum s-au umplut 8 saci și încă mai era grâu în hambar. Și o trebuie să mai luăm încă 4. Și Domnul ne-a dat nu 10, în total ci 12. Pentru că avem un Dumnezeu mare. Frate Cristi, am crescut cu puterea aceasta, cu puterea lui Dumnezeu în familia noastră. Mai spun o mărturie de la noi, de la Deva, și apoi vom cânta cu fratele Manu și ne vom ruga. Când a fost absolvirea în iunie la școala unde sunt copiii noștri, soția se pregătea pentru naștere și am fost eu la absolvire la 6 din atunci erau 7 copii. Și atunci când s-au împărțit diplomele, certificatele, am văzut pe un băiat așa mai... parcă plăcut, așa. O venit în față la doamna educatoare, o lua diploma, am aflat apoi că îl chema Matei, clasa a doua, bucuros că vine vacanța. După o săptămână, pe grupul de WhatsApp al profesorilor, am primit un mesaj. Toți părinții și profesorii, rugați-vă pentru Matei. A avut un accident cu bicicleta și este în comă la spitalul din Deva. Exact cum spune aici al Matei 8:24, deodată, peste familia asta, a venit o mare încercare. O mare încercare. Ne-am rugat pentru el, apoi am primit un alt mesaj la ora 3 noaptea din Timișoara, era mama cu el și a zis, acum intră în operație. Doctorii nu-i dau șanse, s-a lovit puternic la cap de un stâlp de beton. Ne-am rugat din nou. După câteva zile primim o poză pe WhatsApp, Biblia lui Matei, o Biblie micuță și un semn din Biblie, de carton, scris manual de Matei. Și mama face poză la semn la Biblie și o pune pe oață. Pe semnul acela era un verset care este versetul din Psalm 121:2. Cu câteva luni înainte de accident, când Matei încă învăța să citească, citind Biblia, Matei a remarcat acest verset. Și într-o vreme bună a luat o bucată de carton și a scris pe el, ajutorul îmi vine de la Domnul care a făcut cerurile și pământul. Mi-a trimis mama lui poză și a zis, aș dori să se întâmple ceea ce Matei a scris aici. Și am o veste bună să vă spun că s-a întâmplat. După câteva zile ne-a dat o poză, am primit o poză de la o doctoriță de acolo și au zis, frate Cristi, am auzit mărturia pe internet, tu nu știi finalul, tu știi numai faza cu poza, dar vreau să spun că Matei deja poate să stea pe pat. Iar acum, în octombrie, în septembrie, când a început școala, am fost foarte curios să văd dacă Matei poate veni la școală. Matei era cu ghiozdan în spate. De ce? Că și în Deva și în Melbourne ne lăudăm cu un Dumnezeu care are putere și care a făcut cerurile și pământul. Pe fratele păstor Cristi Boariu, și-o zic cu ironie asta, nu cu mândrie, Matei l-a învățat o lecție.
Dacă vreți să o primiți și voi, primiți-o. Nu-mi permit să o voi impun. Dar Matei ne-a învățat ceva pe toți. Când totul merge bine, fă-ți timp să deschizi cartea asta. Și dacă Dumnezeu îți vorbește printr-un verset sau printr-un capitol, nu te grăbi să o închizi ca să deschizi telefonul sau tableta. Fă-ți timp să scrii versetul. Și poate când te pui pe genunchi și spui, Doamne, nu știu când vine furtuna, dar vreau să vii cu mine de astăzi când totul merge bine. Și dacă vreodată se va întâmpla ceva, Doamne, îți cer un singur lucru. Ceea ce am citit să devină o realitate. Ceea ce am studiat să simt. Și când voi trece prin furtună, și când voi trece prin ape, și când voi trece prin necaz, să nu fie doar o urmă de pași, să fie două. Să te simt alături de mine. Amin? Este mare Domnul nostru. Slăvit să fie numele Lui. Haideți să ne ridicăm în picioare, cântăm cu fratele Manu și apoi ne apropiem de încheiere. După ploaie și furtună, va veni o zi mai bună, soarele va străluci mai luminos. După dorul plin de ceață, o lumină se arată, e lumina Domnului Iisus Hristos. Cine se încrede în Domnul are viața mai frumoasă, căci lumina Lui pătrunde și o luminează îndată. Dumnezeu de sus vechează, El e binecuvintează sufletele acelor ce se încred în probleme în viață, să cerem o luminare de la Domnul nostru Sfânt, Iisus Hristos. Rugăciunea schimbă totul, schimbă mersul vieții noastre, zi de zi înspre mai bine cu Iisus. Cine se încrede în Domnul are viața mai frumoasă, căci lumina Lui pătrunde și o luminează îndată. Dumnezeu de sus vechează, El e binecuvintează sufletele acelor ce se-ncred în El. Stai o clipă, meditează, sufletul ți-nviorează, Dumnezeu te cercetează chiar acum. Nu lăsa să treacă clipa, clipa mântuirii tale, dă-i a ta viață astăzi lui Iisus. Cine se încrede Domnul are viața mai frumoasă, căci lumina Lui pătrunde și o luminează îndată. Dumnezeu de sus vechează, El e binecuvintează sufletele celor ce se-ncred în El. Cine se-ncrede în Domnul are viața mai frumoasă, căci lumina Lui pătrunde și o luminează îndată. Dumnezeu de sus vechează, El ne binecuvintează sufletele celor ce se încred în El. Iubiții mei, dați-mi voie să închei cu ceea ce am început. Nu ne plac furtunile. Dar la fel cum elevul are nevoie de teste, soldatul de antrenament, să știți că avem și noi nevoie de furtuni. Furtunile ne formează. Rugăciunile cu lacrimi care le facem în furtună nu se compară cu alea care le facem când vremea e bună. Smerenia, umilința, zdrobirea pe care o experimentăm în suferință ne este de folos, că ne cresc aripi pentru zborul ceresc.
Vreau la final să-i mulțumim Domnului pentru furtunile vieții. Dacă aveți ce povesti și am ce povesti referitor la minunile Domnului, este pentru că fiecare dintre noi am trecut prin furtună. Și unii dintre noi încă suntem acolo. Aș vrea rugăciunea asta să ne gândim la cele 7 puncte. Dacă ți se potrivește unul, spune: Doamne, pentru mine a fost mesajul acesta și vreau să iau decizii noi și vreau să iau hotărâri noi. Și vreau atunci când voi ajunge în cer, unde nu o să mai fie furtuni, nu o să mai fie boli, necazuri, aș vrea să-ți mulțumesc că toate lucrurile care au venit peste viața mea au fost spre folosul meu. Haideți să stăm înaintea Domnului, să luăm decizii noi și la final să mulțumim Domnului pentru seara aceasta. Amin.